Yo, yo. Asta este pentru toți care au avut o copilărie zăpăcită, prinsă în anturaje de tot felul. Iauzi, bro, aveam vreo 13 ani când a început calvarul. Pe vremea aia nu mă interesa nimic, doar adversarul. Nu mă uitam ce, cum, când și unde. Voiam să mă ridic fără tranziții blânde. Am luat-o de jos și nu mi-a fost prea bine, căci peștii cei mari erau mereu pe mine. Au încercat să mă facă să fur pentru ei. Am intrat fără să vreau în cușca cu lei. Odată intrat în joc, nu mai poți da înapoi, iar viața ta devine un continuu război. Mama îmi spunea: copile, stai cu minte. Dar sângele din vena mea era mereu fierbinte. În anturaj ești unul pe care se bazează toți. Lumea ta devine mică, acolo printre hoți. Începe să te cunoască lumea de om rău, dar nimeni nu știe ce este în sufletul tău. Am fost și am crescut de mic prin cartiere. Am făcut ce am făcut și m-am ridicat din ele. Știu că am făcut mai mult rău decât bine. Învață din ce scriu, căci asta-i pentru tine. Am fost și am crescut de mic prin cartiere. Am făcut ce am făcut și m-am ridicat din ele. Știu că am făcut mai mult rău decât bine. Învață din ce scriu, căci asta-i pentru tine. Aveam 17 ani când m-au prins prima dată. M-am trezit înconjurat de sirene și de gard. Am fost trântit la pământ, cătușele la spate m-au izbit, m-au lovit, dar nu am turnat, frate. Nu am scripat nimic, știam că nu or să mă lege. Minor la prima faptă, eram precum un rege. Am scăpat ușor, doar cu o mustrare. Știam că următoarea va fi durere mare. Până pe la 25 de ani probleme am tot avut. Acum că nu mai am, parcă am renăscut. Vreau să-i cer iertare mamei ce mereu m-a ajutat. Ea poate singura ce niciodată nu m-a uitat. Anii au trecut, iar eu m-am liniștit, însă povestea mea e una fără sfârșit. Am fost și am crescut de mic prin cartierere. Am făcut ce am făcut și m-am ridicat din ele. Știu că am făcut mai mult rău decât bine. Învață din ce scriu, căci asta-i pentru tine. Am fost și am crescut de mic prin cartiere. Am făcut ce am făcut și m-am ridicat din ele. Știu că am făcut mai mult rău decât bine. Învață din ce scriu, căci asta-i pentru tine. Pentru toți cei care sunteți prinși în anturaje, eu zic să vă gândiți de 2 ori înainte să intrați în sevraje.